O să întreb de la ghid de seară că dacă nu avem buletin de China, nici nu putem alimenta. Moto? Ce e aici? Este ceva poliție. Până aici ajungeam cu permisul românesc. Asta va fi interesant aici. Go, ok. Go. Da, aici se vede cel mai bine podul. Bine ai venit, Otilo, în China, scrie acolo pe chineză. Te trezești cu un lac în fața ta. Incredibil. Nu știu ce se întâmplă aici. O să ne spună dânsii. Și haine pe stradă. Ce fain. Salut, domnul polițist. Bună dimineața, prieteni! De aici, din spatele hotelului, s-au adunat motocicliștii chinezi aici. Am rămas surprins când am venit azi dimineață. La motociclete din ăsta tare, Harley Davidson, Ducati Multistrada Rally 4. Deci cam sunt aici. Un GSA nou. Motocicletele noastre. Din nou un Harley. Un GS, un BMW R18, un GS, Multistrada. A venit bogățașii. E bine. A venit și ghidul nostru, acum băgăm GPS-ul și mergem spre munți, nu se ved munții de la acele clădiri, dacă vreți o să fie fain. Țineți-vă bine acum, dacă sunt 33 de grade, dar acolo sper să va fi răcoare, încă e dimineață, chiar dacă este ora 11, fusul orar ne distruge, dar haideți că pornim. Foarte fain spune pe engleză că la următorul second, deci la doilea semafor trebuie să iau în stânga. Deci spune și chestia asta că second traffic lights, please left. Deci poți să te pregătești din timp, îți spune pe la doilea. Da, și acum spune că pregătește-te, că trebuie să iei în stânga. Ce fain e! Și au venit foarte multe comentarii de când am intrat în China, mulțumesc foarte mult. Au venit și câteva comentarii interesante în care unii au spus că nu vă lasă să mergeți unde vreți, de aceea este ghidul cu noi, total fals. Dânsul este un însoțitor, nici nu se numește ghid, fiindcă nu poți să circul în China fără însoțitor. Nu din motive că n-ai voie să mergi unde vrei tu, ăsta e fals, că noi am făcut traseul, el a zis, bă, unde vreți să mergeți? Noi am făcut un traseu și după aceea a făcut și el un traseu și traseul lui era mult mai frumos, mai spectaculos și de aceea am zis, bă, mai bine mergem pe traseul tău, dar putem să mergem pe unde vrem noi, dar el trăiește aici, cunoaște zona. Noi am spus un singur lucru, nu vrem orașe aglomerate, acolo venim cu avionul, noi vrem să vedem frumusețea Chinei și atunci așa au făcut traseul, să vedem chestii tradiționale și să ocolim orașele mari. Fiindcă nu vreau să stau în China să, nu știu, să mă plimb în foarte multe orașe mari. Deci nu ăsta e țelul, am fost în Shanghai, am fost în foarte multe orașe, nu știu ce face. Benzinerie și cu barieră, vedeți, asta v-am spus. Deci asta va fi unul interesant. N-ați mai văzut așa ceva. Deci trebuie să scanezi buletinul tău și așa poți intra. E nebunie curată. De aceea nu mai poți să vii fără ghid, fiindcă n-ai buletin. Sunt niște chestii care încă noi nu le înțelegem. Și să încheiem cu chestia asta, deci noi putem să mergem oriunde vrem în China. Nu trebuia un traseu preaprobat. Singura chestie, trebuie să ieșim pe vamă, care am declarat că ieșim la intrare. Și ne-am declarat că ieșim spre Mongolia. Prima alimentare în China. Vei? El. Deci noi n-avem să punem. Nu, el vine. Deci,
Capitanul Balu, la prima stație din China, așteaptă mândru să primească mâncare. Deci așa ceva încă n-am văzut. Uitați, e barieră. Bine, a scanat, am văzut buletinul și intră. Da, nu, o zis că nu-i voie, trebuie să vină omul. Eu n-am voie să pun mână. Da, doamna a zis. A? Nu, că am vrut să alimentez și eu zis că nu am voie. Păi lasă că e îmbrăcat omul frumos în uniformă să vină. Plătim împreună. Activity la maxim. 需要翻译吗？需要等他翻译完吗？您这边稍等，我先把这 Nu știu cât costă, dar o să calculăm 8,3 yuan. O să o pun aici pe ecran cât costă litrul. 8,3 yuan e litru. O să întreb de la ghid de seară că dacă nu avem buletin de China, nici nu putem alimenta sau este o altă procedură. Și la finalul acestui vlog o să vă comunic, dacă cumva veniți, să știți, e prima zi când mergem cu motocicletele după 3 zile administrative și prima alimentare. Deci și noi stăm ca copiii la prima zi de grădiniță, cum se face, totul ciudat față de restul țărilor unde am umblat. Și am fost în 61 de țări. Da, de seară o să întreb când ajungem la cazare că ce se întâmplă dacă el nu era aici cu buletinul chinez, nu puteam să alimentez. E foarte fain GPS-ul ăsta, cum am spus, că arată absolut orice. Singura problemă este enervant că atâta vorbește că nu mai pot. Deci, cred că, bine, vorbește pe engleză, nu pe chineză, dar permanent vorbește. Ai grijă, du-te în stânga, du-te în dreapta, ai grijă la speed limit. Probabil că se poate scoate, o să mă uit seara la hotel, că așa e foarte enervant. Permanent îți vorbește. Că, uite, 70, eu mă duc cu 75, tot timpul spune, ai grijă că speed limit camera, încadrează-te pe banda din dreapta, că mergi, știe că mă duc în partea din stânga și e nervosă fata, GPS-a. Hai să numim, nu știu, cum să numim GPS-ul ăsta, dacă Google este mărie, hai să numim Alice, fiindcă de la Capura cu Alice țin legătura. Deci Alice tot timpul vrea să mă duc pe partea din dreapta, că nu mă duc corect pe partea din stânga. Bine zice. Aici este ceva portă care va fi interesant pentru voi, că nu știm ce să facem. Cu ce trebuie plătit, dacă trebuie plătit, dacă ce aici. Și am mai trecut pe lângă 4 benzinării, toate erau cu bariere și aici în Xinjiang este cu barieră, dar în acest regiune, cum am spus, e o regiune mai delicată, cu mai multă poliție, mai controlată, Aici nu știm ce facem, ne oprim și... Moto? Ok, acolo. Ok. Deci trebuie să ne oprim, a zis Moto. Aici, lateral. Cu Moto. Deci e interesant ce se întâmplă. Ce e aici? Este ceva poliție, border check, Ceva border check. Nu este de autostradă, am crezut că ceva se plătește, dar nu. E checkpoint. Trebuie să dăm ceva? Pașaportul? Permis tot ce am primit. Bine. Hai să dăm tot ce am primit. Bine că avem.
Passport. 护照。不知道，还有 yes， Passport. 耶。对， 开始爬了。走，对，够，Bun. No, hai să vedem ce se întâmplă. Mai am... Asta e talonul. Deci, e crazy. E frumos. Hai să luăm, trebuie să închidem camera, no. Ăsta trebuie dus pașaportul, ăsta e numărul de matriculare și permisul. Prieteni, deci până aici ajungeam cu permisul românesc și dacă m-am spus că la vamă puteam intra, deci până la Corgus poți intra cu permis românesc, cu talon românesc, dar până aici ajungeai. Am mers acolo la om și din greșeală am dat permisul românesc și a zis că nu e ok, zic stai un pic, am și chinez. Deci până aici, la primul post de poliție, primul pit stop ajungeam, 20 de kilometri sau 30 am venit. Dar totul a fost în regulă, i-am dat permisul chinez, i-am dat talonul chinez și noroc că au vorbit foarte mult cu ghidul, probabil de unde suntem, ce facem și ghidul i-a explicat, deci noi nu m-am dat cu capul. Că ok. E foarte interesant să circuli în China, nu obișnuim. Sper că vă place și vouă suspansul ăsta, că nu știu ce se întâmplă. Probabil peste 3-4 zile deja va fi mult mai ușor și pentru noi. Și cum am spus la prima sigare, ăsta a observat că toată lumea merge cu mașina mică pe banda asta, pe banda 2. Ajungem în munți și e foarte interesant, deci mă distrez cu GPS-ul, spune că în următoarea parcare este poliția rutieră, deci traffic police in the next parking. Foarte interesant, deci spune și chestia asta că în următoarea parcare este traffic police. E nebunie. Nu mă plictisesc. Drumul este foarte bun, o grămadă de indicatoare, dar pe niciun indicator nu scrie pe limba engleză sau pe cu literele noastre ce suntem obișnuiți. Deci, dar pe chineză și foarte interesant, deasupra literelor chinez scrie și pe arabă, fiindcă m-am spus aici este o zonă mai interesantă, m-am spus și în vlogul de ieri, de aceea scrie și pe limba arabă, dar pe limba noastră, cum ar veni, nu scrie nicăieri. Da, și probabil aici o spus GPS-ul că este traffic policy. Hai să vedem aici în stânga este o benzinărie, dacă și acolo se intră cu barieră, da. Și aici, pe drumul acesta expres, este barieră la benzinărie, deci nu puteai să intri numai cu buletin chinez. Prima zi de ride în China și ne trezim cu niște chestii foarte interesante și postul ăsta arată identic ca și cum ar fi un post de poliție sau nu știu, mă rog, habar n-am. Nu înțeleg nimic, dacă voi înțelegeți ce scrie acolo, scrieți în comentarii cât mai mulți. Sau ăsta e ceva punct de taxare, habar n-am. Asta va fi interesant aici. Poate trebuie plătit, trebuie să scot telefonul atunci sau nu știu. Acum începe activity pentru noi. Ni hao. Ah, ok. Alipay. Go, ok. Go. Nu trebuie să spui de 2 ori. Go. Plătește ea cu Alipay 35 de yuan. A zis. Interesant. E că o să mi se descarce camera cât o să filmez azi. Și ăștia nu știu de ce fac liu. Ăștia fac din dreapta, așa merg cu camionul.
Da, uite, ăsta împinge. Ia, și că ăla trage și ăsta împinge. Ce interesant! Wow, de capul meu! Uite roți, ai bobiță. Ai foarte multe roți. Ah! Dar unde e ghidul? De acolo-i. Încetinit. Da, e aici. Cum intrăm într-un tunel și asfaltul e vopsit în roșu. Ca să-ți arate că vine un tunel. Sau centinește, sau nu știu. Aici e limita 80, uitați, toată lumea cu 80. Fain. Și peisajul începe să devină fain, deja 26 de grade. Ce infrastructură au ăștia? Ia din nou un tunel. Foarte frumos. No. Ați vrut să vă arătăm China de pe șosea. Eu mă bucur că vă putem arăta. Bine, seamănă cu Austria aici sau cu Muntenegru. Dar că panourile pe ce scrie cu alte litere decât în Muntenegru. Nu știu de ce așa o senzație apare să conduci aici, că probabil nu-i mare lucru, că tot așa trebuie să conduci, dar știind că cât de greu obții totul să intri aici, să conduci, poate de aceea și savurăm mai bine, că nu diferă cu mult de ce vezi la noi, munte, tuneluri, dar așa mental, că știi că ești aici. Am trecut și în Turcia, zone faine și peste tot în Caucaz. Chit că aici nimeni nu vrea să te omoare, nimeni nu depășește, toată lumea la virgulă limita de speed limit-ul, numai noi un pic așa când depășim. Păcat că nu se poate merge mai tare ca să savurăm curbele astea, dar am înțeles că aici în 8 zile nu o să facem chestia asta. Poate acolo pe munte, când o să ieșim pe drumurile astea expres, o să putem un pic savura. Vedem. Și când ne depășesc chinezii, oare la ce gândesc? Când se uită ce număr are ăia de cu motocicletele. În ce țară e? Ce țară e ăla? Oare unde este? În Africa. Foarte interesant, la hotel cum am stat 3 zile și n-am mai povestit cu mulți chinezi, că am ieșit la interval, am ieșit în evidență cu figurile noastre, cu mutra noastră, nu semănăm cu chinezii. Și toți a venit, că de unde suntem? Și când am spus că suntem din România, nu știa. Zic România, Ungaria, nu, Germania. Parcă de Germania știa un pic. Se uita așa mai ciudat, zic Poland, spuneam niște țări de acolo. Nu știa. Și la un moment dat tot nu înțelege. Zic, hai că chinezii chiar dacă nu-i plac fotbalul, dar zic, hai să încercăm. Zic, Hagi. Deja, parcă intra Hagi. Hello! Ni hao! Deci, cum am spus, oamenii se uită la noi, ori de ce țară sunt. Și la un chinez a uitat Szoboszlai de la Liverpool, că Ungaria, zic, ok, Szoboszlai, Liverpool, zic, de acolo venim, din zonă. Da, deci numai ca să înțelegeți ce învață ei despre țările europene în școli. Nu știu. Bine, poate că dacă întrebi pe cineva din România, de la mine din sat, de exemplu, bă, știi unde e Laos? Nu o să știe. Acum China cât de cât că e țară mare, dar România nu e o țară mare, de aceea. Dar nici Germania nu știa, deci. Da. E o experiență interesantă care merită trăit. Apropo, dacă tot vă uitați la peisaj, vă spun ceva foarte important. Să fiți foarte atenți, mai ales bikerii de data asta. În 7-9 august, Motomus organizează Mountain Escape, unde pot să spun altundeva când vedem munții ăștia frumos. Veniți cu motocicletele, vă las link-ul aici
descriere, trebuie să vă înregistrați că locurile sunt limitate, 3 zile undeva în inima României, nici eu nu știu mai multe, dar vă las aici un afiș. Haideți cu motocicletele, vom sta 3 zile, ne vom da în zonă, o să fie un ghid și o să țin un workshop. Acolo o să țin primul meu workshop după această aventură. Ne ajută Dumnezeu să ajungem acasă cu bine. Deci veniți 3 zile, cred că inclus și mâncarea și cazarea, tot. Deci veniți 3 zile în 7-9 august. Ne dăm cu motocicletele, o să puteți să vedea și pe capitanul Balu și o să țin un workshop despre această aventură. Am pregătit foarte multe poze care n-am publicat pe Facebook, tocmai pentru aceste prezentări și da, o să vă povestim foarte multe chestii din culisele acestei aventuri. Merită să veniți neapărat, deci link în descriere, Mountain Escape cu echipa Motomuș și o să vă întâlniți cu mine și cu capitanul Balu și, cum am spus, cu workshop-ul. Mulțumesc, haideți repede, că locurile sunt foarte limitate din cauza cazărilor și am înțeles că deja 50% s-au ocupat. Am pus ieri o postare pe Facebook. E spectaculos podul acolo. E spectaculos. Uitați, acolo e o autostradă. Wow! E spectaculoso! Merg camioane, mașini, autobuze acolo sus. Ha, îmi place! Și aici dreapta iurte, uitați! Adică suntem aproape de Mongolia, deci știi, sunt iurte. Wow, ce fain! Mama mia, uitați cum ia curba acolo autostrada. Ia! Otilo! Sper că vă place ceea ce vedeți și sper din tot sufletul camera redă ceea ce vedem noi. Doamne, dă să redă camera, uitați! Ce mă bucur că am venit în partea asta a Chinei și nu Shanghai și nu zgârie nori. Natura unde ne place nouă aventurierilor. Aici trebuie să mă tot cu mașina într-o zi. Chiar dacă costă, nu știu, dar aici poate cerem discont de la Mizi. Foarte frumos. Iar o să scrie cineva, ia lucrurile Otila, dar ce să fac? Minunat. Și trebuia să mergem în dreapta aici. După GPS-ul meu, el mi-a băgat ghidul, că n-am înțeles literele la chinezești. Ai. Sunt curios dacă o băga bine el. Ia pe dreapta sau nu ia? Nu ia. Cred că nu o băga bine în GPS-ul meu. No. Da. Primul vlog ride român în China o să fie lung. Ce frumos poate fi ea! Wow! Și uitați GPS-ul ce fain arată și podurile în 3D. Uitați! De n-a vorbi atâta fi... Opa! Foarte bine! Vorbesc eu în locul lui. Spuneți voi când să închid camera, să nu fie așa lung vlogul, când sunt peisaje de genul aici, ce se întâmplă? O parcare super faină. Era bine să mă oprim un pic. Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesori moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de promoție NEO, vei beneficia automat de reducere. Pregătiți-vă că o să întorc camera să vedeți o priveliște super fain și un vlogger chinez aici lângă mine. Hai! Care face reclamă la o minge de fotbal. Dar haideți să întorc camera. Acolo e podul fericirii.
De aici se vede cel mai bine podul. Și acolo poți coborî unde vrei tu. Acolo este un alt pod, tunel. Da, e mișto. Cum vedeți? Ia. E frumos. Așa se repară curentul aici în China. Uitați, pe stâlpul ăla vine un cablu subțire și uitați pe Ling Wangyu cum repară curentul. Incredibil, sper că vedeți acolo. Frate, ce faci? Bă, să nu caz. Când crezi că ai văzut tot, te trezești cu un lac în fața ta. Incredibil de faie. Mă, zic, munte, venim odată, văd, uitați. Cred că aici o să o dormim undeva la un lac, am înțeles că o să o dormim, dar nu aici. Că încă mai trebuie să facem azi 180 de kilometri. Dar e spectaculos. Uite, polițiști cu motociclete. Salut, colegilor! Colegi de motocicleale, nu de polițiști. Înțeleg ei. Foarte mulți turiști, e vară și la ei. Au o țară mare că 20 de ani numai dacă vin fiecare an în țara lor au ce vedea. Tunel? Cel mai bine tunelul. Bine ați venit un tunel. Am ieșit din primul tunel, intrăm în al doilea. Viaducte peste viaducte, uitați pe unde mergem, deci curbă, ne întorci și totul e viaduct, totul este pod, ia! Ma camion depășește camionul. Nice! Și o să trecem podul și tot am pozat, acum o să trecem peste pod. E bine, am trecut pe sub pod, pe lângă pod, încă deasupra n-am trecut, dar bine că trecem pe pod. No, acum trece podul, prieten. Deci am ocolit vreo 4 km, 5 să urcăm pe pod, așa ai făcut traseul. Așa vine drumul, nu noi am făcut traseul, nu poți altfel. Super! Și acolo se scrie ceva fain. Bine ai venit, Otilo, în China, scrie acolo pe chineză. Ce fain, mă salută podul. E blocat, se lucrează pe o bandă. Polițist. Domnul polițist m-am surmentat. Da, am căzut inițial că am mai văzut niște machete de polițist, dar ăsta chiar e polițist. Nu știu ce se întâmplă aici.
O să ne spună dânsii, oricum nu o să înțeleg. Ni-hao! Am trecut de... Iată și era un post de control aici. De ce bate vântul? Am intrat în perimetrul lacului și ne-am oprit acolo în parcare și am intrat la un post de control, o verificat permisul chinez, o verificat talonul chinez, pașaportul, au zâmbit, au fost foarte politicoși polițiștii și au zis că bun. Suntem într-un orășel turistic, cum văd eu, foarte, foarte mișto. Totul e partea asta mai de Europa și partea asta mai de China. Designul. Nu știu exact în ce oraș, că nu înțeleg aici nimic. Absolut nu înțeleg. Așa, vedeți cum scrie acolo toilet și coffee. Ăla mai scrie pe limba noastră cu literele noastre. În rest nu înțelegi absolut nimic. Eu nu înțeleg, poate voi înțelegeți. Foarte curat aici. Și cred că orașul ăsta e ceva oraș mai nou, că peste tot văd macarale, se construiește, plin de motocicliști. Orașul ăsta e ceva oraș turistic, dar se construiește peste tot șantier. Și haine pe stradă. Ce fain! Așa ceva n-am văzut. Dar aceea praful ăsta mult că se construiește. În acest oraș unde am spus e turistic, sunt foarte multe motociclete și aici. Și permanent vorbește cineva pe chineză, pe ce limbă să vorbească altul, în stații. Nimic nu înțeleg, dar e așa fain. Toată lumea se uită la noi. E bine. Cine râde de noi, nu mai vine cu mine pe șala din spate. McDonald's. Deja când spunem că ne lipsește gustul casei și ne gândim la McDonald's când vorbim de gustul casei, deja e grav. Eu gândesc la sarmale, dar Și aici nu găsesc. sarmale, dar nu găsim. Poftă mare. O, prieteni, am vrut să dormim în acest oraș, să mai vizităm și lacul. Asta este un fel de Monte Carlo al lor. Și hotelurile sunt peste 100 de euro. Am zis că hai să căutăm altă posibilitate, că nu avem atâția bani. Și mergem la 100 de kilometri de aici și acolo am găsit cu 30, aproape aceleași condiții. Vă dați seama, aici este Four Seasons, este Marriott, este toate hotelurile scumpe din Europa. E o zonă mai luxoasă. Ce cățel frumos. Auzi ce-mi lipsește ale meu, dar ce frumos e. Scump zona asta. În Shanghai am dormit cu 50 de euro la Marriott. Ieri la Ramada cu 35. Asta e, mergem, prieteni. Mai călătoriți cu mine și cu Alpar încă 100 de kilometri. E bine. Nu? Eu zic. Și s-a oprit, s-a dus și ploaia. Plouat un pic când am mers să mâncăm. Uitați câte iurte acolo.
Foarte multe iurte. Ce fain! Ha! Aici o să fim aproape, peste câteva zile, cum am spus, o să vă pun aici o poză pe hartă, să înțelegeți unde o să fim mâine. În stânga o să fie Kazahstan, sus o să fie Rusia și în dreapta Mongolia. Deci chiar acolo unde se întâlnesc cele 4 țări, acolo o să fim. Tot m-am mirat, pe unde merge drumul ăsta, că nu văd pe unde se iasă drumul. Sigur că intrăm în tunel. Tot m-am uitat, unde urcă drumul sus pe munți, că zic că avem un munte în față. Păi un tunel. Nici așa nu prea fac serpentine. Să ne dăm noi motocicliști. Că când am văzut muntele nou, zic ce fain o să fie. Ne dăm un pic pe serpentine, dar nu. 5 km, da, prieten, acest tunel. 4870 de metri. Ei se gândesc așa, mult mai simplu să facem un tunel decât să facem din 5 km tunel 40 de km de serpentine. O fi mai ieftin, nu știu, că nu sunt constructori de drumuri, poate știți voi, lucrați în domeniu. Ei au făcut și serpentine, de fapt, niște curbe lărgite exact pentru motociclism. Aha! Acum văd, aici pe GPS, încă nu văd fizic. Ce fain era să te dai mai tare un pic. Minunat! Mai 60, e cu 60, cu 50. Și aici n-am văzut să depășească cineva pe linie. Cred că dacă nu sunt camere și de pe satelite vede sau nu știu. Deci curbele astea sunt făcute pentru motocicliști, așa largi, cum îmi place mie. Au și la noi drumul din ăsta, așa, curbe largi, e super fain, am depășit pe ăla. Dar am prins altul, zic, nu, poate nu prindem altul, că am spus la Ghid să merg un pic mai tare, să simțim mai bine. Ia. Hai, ce fain! Uitați pe unde merge înapoi drumul. Și curbele astea așa lărgite, care e ideal pentru motociclism. Ce ziceți, dragi bikeri? Am prins iar pe ăsta. Cum frânează ăla curbă? Zici că e frică că alunecă cu mașina neagră. Parapet peste tot în curbă. Și acolo, uitați cum merge drumul. Vine doamna Ghid și rezolvă. Hello! Se uită la număr, nu știe ce e ăsta. Ai, ai. Ok. Sunt foarte drăguței așa de felul lor. Nu merge, ăsta e sistemul, dar așa zâmbesc. Nu știe unde să te pună. E interesant, nu?
Salut, domnul polițist. Băi, stă singur în Cuțco. Bye, bye! Și acolo e post de poliție. A oprit, au zis ghidul că cine suntem, ce suntem și eu zis, ihau. Totul e organizat. Și foarte cald ca și în România. Am înțeles că și în România este cald acum. De ce marcă e taxa asta? Beijing. Beijing. E producătorul mașinii. No, o să mai trec și eu pe verde. Nu-i bine ultimul. Am venit eu a doilea, acum am zis la pas să vină el a doilea. Ok, încă e verde. Nu-i urât orașul ăsta. Un mall aici în stânga. Un bloc imens, cât apartamente are. O să fiu curios de hotel. La 28 de euro sau 30, hai să rotunjim. Ăsta e nasol, că nici nu știu ce scrie aici. Poți parca, nu poți parca, scrie cu galben aici. Yifeng Hotel. Hotelul de afară arată nicicum. Când o să vedeți cum arată interiorul. Deci, dacă te uiți de aici, o alpa, stai să... Dacă vorbesc aici, pune și te rog și asta. Deci, haideți să vă arăt din exterior cum arată. Deci că... Dar o să vedeți acum, vă duc înăuntru cu mine. Haideți cu mine pas cu pas, să vedeți chiar ce bine arată. Și a fost, cât a fost? 200, o să calculez imediat. 150 de lei. Deci 150 de lei, prieteni. 150 de lei. It's ok. Ăsta duc eu mâna. N-am uitat nimic? Nu. Motocicletele sunt în siguranță maximă. Sperăm. Și uitați cum arată în interior și 150 de lei. Iau. Două drăguțe la recepție. Și noi, vezi că pașaportul am lăsat aici din nou pentru verificare, nu știu ce. Deci, vedeți interiorul cum arată. Incredibil. Încapem toți? Nu, am un pelot. Opa, opa! Oh, 刷卡吧。 Ei! Nu al par. Bravo! Hai, Balu! Hai că iau jos mai bine, du-te! Uitați și aici ce fain arată, prieteni! Minunat! Și au zis că vin sus cu noi să ne ajute. Foarte treabă, un cuplu perfect. O să rămâne surprins de cameră, prieteni. Uitați ce cameră mare avem aici. Aici avem și un cântar, pot să mă cântăresc. Aha, uitați ce cameră, vreo 150 de lei. Și singur se închide, cum a apăsat curentul, ia. Deci, cum am spus, acum a plecat Ghizi, 150 de lei, e super fain, de super fain. Am dat mult mai mulți bani pe o cameră mult mai nașpa, asta chiar e fain. Pot să spun că e mai fain decât la Ramada. Da. E mai mare, mai spațios. Aici este
Dușul separat, cum vedeți, chiar foarte elegant. Și aici avem toaleta separat. Nu trebuie să stăm unul după celălalt. Chiar e bine. Aici avem un fel de dulap. Aici avem chiuveta. Tapucchi, uite, din plastic. Ia, din gumă. Uite ce papuci fain. Tapucchi. Avem apă în frigider, care e gratis. Uite, avem și aici. Două ape, încălzitor. Eu nu folosesc cană de la Out of Comfort Zone, deci dacă voi vreți cană mult mai faină, atunci dacă voi aveți timp, mergeți și pe pagina mea, de acolo puteți comanda și susțineți și voi aventura. Sper că v-a plăcut, prieteni. Ziua de azi a fost un pic așa confuz, nu știu poate cum am filmat, eu n-am mai știut ce să filmez, tot am filmat. Mai ales la început era foarte interesant cu barieră la benzinerie și am venit până aici, cât am venit azi? 300? 240 km și m-am uitat la toate benzineriile, erau bariere. Așa că, prieteni, așa e în zona Xinjiang. Mulțumesc frumos pentru susținerea voastră, sunteți fenomenali. Și dacă v-a plăcut, dați share, like. Mâine o să urmeze o nouă zi, fiindcă acum am început să explorăm cu motocicleta China. Vă arătăm un alt China decât în zona Shanghai, Peking și Suzhou și Shenzhen. Ăsta este altceva. Mulțumesc că sunteți alături de mine. Vă îmbrățișăm și la revedere. Ne vedem mâine.